Îți prezentăm masa Oliv, o masă cu design modern și construcție solidă, creată pentru mesele zilnice sau momentele speciale petrecute alături de prieteni sau familie. Blatul este realizat de MDF de bună calitate, cu grosimea de 2,5 cm. Finisajul în nuanță de stejar păstrează aspectul natural al lemnului și este ușor de curățat și întreținut. Masa este susținută de picioare metalice negre, solide, care oferă stabilitate foarte bună și creează un contrast modern aerisit. Fiind producător, livrăm masa către client direct, fără intermediar, cu garanție de 2 ani. Livrarea este rapidă în 40 zile lucrătoare, iar montajul este simplu, realizându-se în aproximativ 10 minute. Pentru mai multe detalii și informații, vizitați site-ul nostru mobilalaguna.ro.